Puțini bărbați recunosc asta. Da, e nașpa când nu știi cum să începi o conversație, ce să-i scrii. Dar când ai deja o șansă, când ți-a răspuns sau chiar s-a băgat ea în seamă cu tine și apoi sin, frate, știi cum e, te roade, n-am mai zis nimic, să-i scriu, să o las să mai aștepte, să îi spun că mă gândeam la ea, nu, prea mult, să o întreb ce mai face, cum a fost ziua ei, dar asta e prea banal, știu, încerc o glumă, dar despre ce și dacă nu îi se pare amuzantă, îți sună cunoscut? Toți am fost aici. Eu am pățit-o de sute de ori. Simți că ai o șansă reală cu tipa pe care o placi și câteva mesaje nepotrivite pot să distrugă tot. Diferența e că unii înțeleg ce se întâmplă și se opresc, alții continuă ani de zile făcând aceleași greșeli și se întreabă de ce nu funcționează niciodată nimic. Azi o să spun cum să procedezi dacă nu mai răspunde, dar mai important, ce să faci diferit ca să te vezi cu ea. Mă numesc Taher Sonu, fac doctoratul în psihologie și îți confirm, cele mai importante lecții despre texting le-am învățat din viața reală, nu din cărți. Dar gafele din mesaje sunt simptomele pentru o problemă reală, mai profundă și dacă nu adresezi asta, poți să înveți toate replicile din lume și degeaba, nu o să ai rezultate și o să rămâi cu un gust amar. Așa că ai răbdare cu mine, urmărește până la final pentru că vreau să înțelegi psihologia din spatele acestor principii de texting, dar și cum să pui problema cu ea. Culmea, poate una dintre cele mai importante lecții despre texting a venit în viața reală, nu online. Era tipa asta, colega unui prieten de-al meu și pusesem ochii pe ea. Cum pe vremea aia nu prea mă țineau balamalele, l-am rugat pe ăsta să-mi facă rost de ID-ul ei. Da, știu, e puțin cam cringe, dar atât puteam eu atunci. I-am scris și la început, tipa normal, cam reticentă, că cine sunt eu, de unde am ID-ul ei, dar după câteva conversații a început să se deschidă și băi, conversațiile alea erau, știi cum, exact ce trebuie. Vorbeam ore întregi până noaptea târziu, îmi scria despre visurile ei, despre ce îi place, ce urăște, eu la fel. Țin minte că râdeam și deja ne luam filme de alea despre cum o să-i numim pe copiii noștri. Simțeam că e ceva special, că e diferită. După câteva săptămâni, deja știam tot despre ea. Ce muzică ascultă, ce filme îi plac, cum gândește, ce vrea de la viață, de la relații și simțeam că o cunosc perfect. Sau cel puțin așa credeam eu. A trecut aproape o lună de mesaje non-stop și într-un final mi-am făcut curaj și i-am zis hai să ne vedem și ea a zis da, hai să facem chestia asta perfect. Ne-am întâlnit la o cafea în centru și țin minte și acum, mamă ce emoții aveam. Visam la întâlnirea asta cu ea de săptămâni întregi. Dar încă de la început ceva se simțea ciudat. Adică conversația era ok, dar lipsea ceva. Parcă era altă persoană. Online, profundă, funny, deschisă, interesată, dar față în față, bă, sec, chiar awkward pe alocuri, zero chimie. Nu puteam să înțeleg, știi? De ce? Cum se întâmplă asta? Am vorbit atât, ne-am conectat atât de mult și îmi spunea cum mă vrea, că își dorește atât de mult să mă vadă și acum se comporta, frate, complet străin. Toate speranțele mele s-au ruinat în doar câteva ore. Iar seara, târziu când am ajuns acasă, după 2-3 mesaje seci, n-am mai răspuns deloc. Imaginează-ți cum m-am simțit. Apoi s-a repetat fix același pattern, dar cu tipe diferite. Conversații bune online și tot ce ai nevoie, dar când ne întâlneam, disconnect complet. Mă întrebam de ce naiba mi se întâmplă asta? M-am gândit că poate nu fac eu ceva cum trebuie. Am încercat să fiu mai funny, mai serios, am încercat să fiu mai relaxat. Dar după 4-5 întâlniri de genul, era fix același pattern. Dar într-o zi m-a lovit. Am realizat că făceam o greșeală majoră. Eu credeam că știu cu cine ies, cum e ea ca om, dar în realitate era doar o versiune din capul meu. O versiune construită prin mesaje. Și mă raportam la acea versiune imaginară când mă întâlneam cu ea. Îmi închipuiam eu cum ar trebui să fie ea sau cum o să se comporte din mesaje. Era totul în mintea mea.
Tu crezi că o cunoști online, dar de fapt îți creezi o imagine artificială, doar îți imaginezi cum crezi că e, cum o să fie cu ea și pe net, frate, poți fi orice, poți edita, poți gândi înainte, poți să pari oricum. Ține minte, indiferent ce îți scrie sau îți spune, nu o să știi niciodată cum este ea cu adevărat și cum o să fie până nu vă întâlniți. Da, conversațiile online sunt importante, dar gândește-le ca un trailer de film. Trailerul poate te face să fii curios să vezi filmul, dar trailerul nu poate să-ți dezvăluie dacă filmul o să fie bun sau nu. Afli doar după ce îl vezi. De asta, nu-ți fă așteptări sau speranțe în texting, pentru că risci să fii dezamăgit. Și știi vorba aia, viața bate filmul. Acum, poate o să te gândești, păi bine, Taher, dar trebuie să vorbesc cu ea prin mesaje ca să o cunosc, nu? Și fix asta ne duce la lecția 2. Dacă faci ce urmează să-ți spun, nu glumesc, o să salveze luni întregi și bătăi de cap. Spune, te-ai surprins vreodată că vorbești cu o tipă, conversația merge bine și te trezești că au trecut săptămâni, dar voi încă nu v-ați văzut? Începe simplu. Îi scrii, ea răspunde, tu răspunzi, ea scrie și tot așa câteva zile și totul pare că merge bine, o săptămână, două, dar întâlnire, pauză. Ești mereu prezent cu ea în mesaje. Simți că dacă nu îi scrii, conversația se stinge. Așa? Că îi scrii în fiecare zi. Scrii ceva, orice. Ce faci, cum a fost ziua ta și ce ai mai făcut, cum e la lucru. Mesaje goale, de umplutură. Și undeva în fundal simți că momentul se pierde, că începe să-i scadă interesul, dar nu știi de ce. Uite ce se întâmplă de fapt. Când simți nevoia să-i scrii constant, să umpli conversația, să păstrezi legătura vie, subcomunici un mesaj despre tine ca bărbat fără să-ți dai seama. Transmiți că tu chiar nu ai altceva de făcut, că ea, deși poate nici măcar nu o cunoști, e acum centrul universului tău. Și când pui totul pe tavă din start, când răspunzi imediat la orice mesaj, când explici fiecare gând pe care îl ai, contraintuitiv, nu creezi o conexiune mai bună cu ea. Deși poate așa se simte pe moment, în realitate distrugi misterul. Scade tensiunea care vine din anticipație. Știu, e tentant să-i scrii mereu, dar uite ce poți să faci. În primul rând, oprește-te. Ia o gură de aer. Înainte să apeși send, citește mesajul și întreabă-te. Mesajul ăsta creează anticipație, tensiune sau pune totul pe tavă? De exemplu, dacă îți scrie, ce faci azi? În loc să-i scrii, mă duc la 9 la sală, apoi la muncă până la 3 și pe urmă pe seara mă gândeam să ies cu băieții și chiar mă gândeam la tine, tu ce faci, cum e ziua ta? Sau ai putea să-i spui, azi sunt full, pe seară trebuie să mă văd cu cineva, tu cum ești? Simplu, scurt și lasă spațiu. Când ea știe totul despre tine, înainte să te vadă, ce mai rămâne de descoperit? De-aia conversațiile lungi ucid șansa întâlnirii. Ai dat deja tot, nu mai există acel impuls, acea dorință să te cunoască mai mult. De exemplu, dacă te întreabă ce-ți place să faci în timpul liber, în loc să îi enumeri toate hobby-urile sau raturile pe care le faci tu, poți să-i spui ceva de genul, ar fi câteva chestii, dar depinde cu cine mi-l petrec. Poate o să-ți arăt când ne vedem. Și nu spun că trebuie să joci jocuri, să fii indiferent. Nu, poți să răspunzi dacă te întreabă ceva personal, bineînțeles. Dar nu trebuie să răspunzi cu subiect și predicat absolut tot ce faci tu. Lasă-o și pe ea să afle mai mult, să-și dorească mai mult. Dar, Taher, ce fac dacă nu m-ai implicat în discuție sau nu mai răspunde? Aici, a insista, e cea mai proastă alegere. Știi vorba aia din popor care spune femeia e ca pisica? Nu e întâmplător. Dacă nu răspunde sau te lasă cu sin, în primul rând, așteaptă. Lasă-i spațiu. Nu încerca să vii imediat cu următorul mesaj. Ai răbdare și după ceva timp scrii pur și simplu, pot fi sincer cu tine în legătură cu ceva? Sau e ceva ce am remarcat la pozele tale. Atât, nimic mai mult. În loc să tragi de ea, să o întrebi ce s-a întâmplat, de ce nu răspunzi, să insiști aiurea, creează curiozitate.
o să gândească ce vrea să-mi spună ăsta. Poate observa ceva la mine și, culmea, o să vezi, în 90% dintre cazuri îți va răspunde. Iar la finalul videoului o să spun și ce să faci mai departe. Acum trebuie să știi un adevăr pe care majoritatea îl ratează. Și am luat mult bullshit până am prins chestia asta. Ascultă bine. Conversațiile nesfârșite, mesajele de umplutură, ce mai faci, cum e ziua ta, bla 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 bla, nu construiesc nimic. Pentru că scopul textingului nu e să construiești o relație cu ea prin mesaje. Scopul pentru care îi scrii e să ieși cu ea la întâlnire în viața reală. Exact așa făceam și eu, vorbeam cu ele de dragul de a vorbi. Conversația cu ea devenea un scop în sine, nu în mijloc. Pierdeam timp, amânam, ezitam până se răcea, iar când în sfârșit încercam ceva, era deja prea târziu, pierdusem momentul. Deci, dacă te surprinzi că vorbești cu ea zile întregi și voi încă nu v-ați văzut sau nu setezi ceva clar, pierzi timp și ai șanse foarte mari să fii dezamăgit. De asta, ultima lecție e poate cea mai importantă, pentru că poți să știi toate lucrurile astea. Să nu scrii prea mult, să creezi mister, să propui întâlnirea și tot degeaba, dacă nu înțelegi acest principiu. Imaginează-ți, ești acasă, e seara, telefonul lângă tine și verifici. A răspuns? Nu. Peste un minut, la fel, tot nimic. Simți cum ceva te apasă. De ce nu răspunde? Când a fost ultima oară online? Oare vorbește cu altcineva? Și apoi, ping, vine notificarea. Inima îți sare, faci ochii mari și când deschizi, era altcineva. Mintea începe să ruleze fel și fel de scenarii. Toată seara încerci să te gândești la altceva, dar degeaba. Simți că ești constant într-o stare de așteptare. Aștepți răspunsul ei, aștepți semnul că mai există o șansă. Viața ta pare că se învârte acum doar în jurul conversației cu ea, până ajungi iar și iar în același punct. Dezamăgit, confuz și nu înțelegi unde ai greșit. Dar înțelege un lucru. Asta nu este despre mesaje, despre ce îi scrii. E despre ce lipsește în viața ta. Gândește-te. Când ai o conversație bună cu ea, golul ăla interior pare că se umple pentru câteva ore. Te simți bine, văzut, te simți validat, dar când nu răspunde, golul revine și cauți din nou în următorul mesaj speranța, validarea. Așa, pui puterea în mâinile ei. Iar adevărul este că ce îi scrii pleacă din cum te simți tu. Și ea vede asta. Femeile citesc ușor printre rânduri, simt nesiguranța, simt disperarea, simt când ai nevoie de răspunsul lor ca să fii ok. Și chiar dacă ți-ar da o șansă în viața reală, pe net, dacă nu e ce trebuie, următorul tip e doar la un swipe distanță. Când rezolvi golul interior, când nu mai cauți validarea în răspunsurile ei, când nu te mai temi să o provoci sau chiar să fii direct, ce să vezi? Textingul devine ușor. Nu mai prescrii mesajul de 10 ori, nu mai verifici telefonul obsesiv. Scrii, trimiți și ești ok, pentru că nu mai ești atașat de răspuns, pentru că nu mai ai nevoie de ea ca să fii bine. Și paradoxal, ea simte asta și devine și mai interesată. Pe scurt, folosești mesajele ca să ajungi la întâlnire. Relația și conexiunea se construiesc în viața reală. Dacă ai o conversație care nu duce nicăieri, doar de umplutură, oprește-te. Fie o conduci spre întâlnire, fie o lași să moară natural. În videoul din comentarii îți explic pas cu pas exact cum să analizezi mesajele și ce să-i scrii ca să obții o întâlnire. Dar nu uita, cea mai atractivă versiune a ta și conversațiile alea mișto, inspirate, pleacă din interior. Pentru că mai important decât ce îi scrii, e cine ești tu când îi scrii. Ține minte, zâmbește.